Bă, mișto hack, îmi place hack-ul tău, îmi place. Îmi place hack-ul tău, îmi place. Nu e de la el, ei vor să scadă rankul și gen dau live. A, da, după bune. Da, vor să dea boost la conturile alea cu 28.000. Ei dau live. Te rog eu să mai bagi boss-ului. Counter-terrorists win. There's no stopping us. Bă, te fiși pe tine. Counter-terrorists win. Here you go. Da, adevărat nu-i de la el că nu există X să faci asta. Doar ei vor să dea D-rank. Mă înțeles. Counter-terrorists win. That's a piece of cake, so it is. De ce când potul ăla iese în continuu? Counter-terrorists win. Now we're getting stuck right into them. Noi trebuia să jucăm versus pote acum, dar când potul ăla iese în continuu înainte. Counter-terrorists win. Gândește-te cât de creier sunt ăștia că nu poți să le dea record. Counter-terrorists win. All right. La 30 de mii. Counter-terrorists win. Now we're really laying into them. Albastru. Deci are metalia full. Counter-terrorists win. We took the piss out of them. Mi-a plăcut meciul ăsta, să mai jucăm. Together we can do this. Terrorists win. Yeah. We have our revenge. Mai vreți? Salut iar. Tata Boșu a revenit. Bă, de ce și mă ăsta? Nu știu, mă, frate. Veni, frate. Da, mă, nu faci XP, mă, pe mine aia mă interesat. Da, pe bune. Bă, vezi că mi-a prins oricum bine ai făcut. Cât ai făcut? 300 de euro? Te piși pe el de el, eu vreau să am cât mai mic, să-i dea cu dea mai slab, să facem drop mai repede. De așa nu e rău, gândirea. Deci gândirea asta nu e rea. 2 pro. Înțeleg, mai dau o dată. Poate intră
Stai mă, e-mail-ul sorilor, că ăla era. Băi, erau lui mama, dar Era stai mai tu